Buia! Bun, hai că s-a pornit live-ul. Am vrut să fac un live scurt pentru că, exact cum spune titlul, n-am putut să mă abțin, am zis să mai fac câteva finaluri din jocul ăsta, pentru că eu n-am știut prima dată când am jucat The Stanley Parable. Ăsta e jocul despre care vorbesc aici, adică am un live înainte de live-ul anterior. Și ideea e că nu mi-am dat seama la jocul ăsta, am crezut că n-am ajuns niciodată la final, dar de fapt după aia am realizat, uitându-mă și eu la alții pe YouTube, că am parcurs câteva deja. Și astăzi vreau să trec așa rapid prin, prin alte variante de final și adică mi se pare bine de tot jocul ăsta, adică mi se pare amuzant maxim din punctul ăsta, adică dacă îți place genul ăsta de joc care se joacă cu tine de fapt, e perfect jocul ăsta. Bun, și încep de aici, încep direct că vreau să nu mă întind foarte tare, doar fac un live scurt, mă gândeam să înregistrez materialul, să-l montez, dar ia mult mai mult timp, așa că îi dau drumul la un live și o să le iau la rând, dacă mi-amintesc ordinea, dacă nu mă mai uit. Bun, ăsta e începutul jocului, dacă repornești jocul după o vreme și, spre exemplu, dacă nu setezi timpul, prima dată am făcut efortul ăsta, am încercat să setez timpul. Acum nu mai setez timpul și dau varianta asta și merg așa, fără timp setat, adică cu 12, cât era acolo, valoarea aia default. Again, pentru că înainte am introdus tot 12, am vrut să văd ce se întâmplă. Și acum l-am introdus din nou și el m-a certat data trecută că de ce n-am introdus timpul, că majoritatea jucătorilor oricum nu mai trec foarte repede peste setări și cumva îl jignește treaba asta. Și acum e a doua oară când las timpul la valoarea default. După ce am avut discuția noastră, pentru că am avut o discuție înainte în care asta m-a certat că, vezi, Doamne, de ce n-am setat timpul și te rog eu frumos data viitoare fă și tu un efort să setezi timpul. Nu-ți pasă? Vrei ca experiența jocului să aibă de suferit? Sau? S-a jucat la ora 12 noaptea. S-a potrivit. Adică e mai fain să joci jocurile la 12 noaptea? Mă gândesc că nu e imposibil. Fii atent. Hai să folosim un alt slider. Nici nu știam că se poate asta. Asta e altă variantă. Cât de fun e să joci jocurile la 12 noaptea. Îi zic laț. I feel I'm learning more about you and how you like things to be set. It's good to collect data. Aș fi vrut să avem mai multe slide-uri. Hai mă. Ok. Bun. Și acum intrăm în joc. Bun. Și acum trecem prin ce mi-am amintesc. Salut la... Băi, sunteți pe zona? Da, puțin. Că vorbește Gagiu și... N-am început așa. Dăm skip la asta, că știm deja toată povestea asta. Salut! Salut Paul, salut Radu, salut Alex, salut Ioan. Ioan, acum am prins, mă seacă jocul ăsta, am jucat jocul ăsta și de data trecută mă gândeam, bă, eu n-am terminat jocul ăsta, care e ideea, care e finalul? Și mi-am dat seama că de fapt asta e ideea. Parcurgi de fiecare dată ajungi la capăt și dacă vrei continui și o să descoperi alt capăt și tot așa. Acum am zis să fac repede un live și o să-l
Am zis, vreau să înregistrez și să montez și să-l pun direct, dar e mai fain așa, e mai simplu. Bun, deci unul din ce n-am descoperit eu era asta, spre exemplu. Îți zici ăsta că au dispărut? Uite asta, spre exemplu. Asta, dacă te duci aici, ești din joc. At first, Stanley assumed he'd broken the map until he heard this narration and realized it was part of the game's design all along. He then praised the game for its insightful and witty commentary into the nature of video game structure and its examination of structural narrative tropes. So, now that you're here, what do you think? Isn't this a fun and unique place to be? Why don't we take a minute just to drink it all in? Okay, I'm over it now. What do you think? Are you sick of this gag yet? Și zice treaba asta, deci poți să ieși din hartă cum ar veni. Ăsta e un alt final. Și bănuiesc că n-are niciun... Nu știu dacă pot... Dacă m-am săturat. Și asta e tot. Adică ideea e că eu m-am chinuit, dar trecută încercam să găsesc sensul, cumva. Well, I don't know how to say this politely, but you could literally just hit escape and restart the game any old time you want, like right now. You could have done it just then. Now would also be an appropriate time to quit. Any of these points and so many, many more, all of them are appropriate. I'm enjoying what seems to be an internal conflict going on where you are literally unable to act on your own desires to restart the game. So, just to push the envelope, I'm going to try and make this as miserable as possible and see how long you can maintain. There once was a man named Aoleu, nu cred, mă, când faci asta. Radu, ce joc? Joc The Stanley Parable Ultra Deluxe. E pe Steam acum. Asta e joc. Am uitat să-l pun în descriere. Deci e clar, ăsta e un final. Nu cred că se întâmplă nimic mai mult de atât. Îți cântă într-una și tu trebuie să faci asta. Begin game again. Și acum e alt final. Stai că nu mai... Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Gata. Mi-am amintit. Mergi la calculatorul ăsta. Dai restart. Următorul este... Nu mai știu unde era următorul. Imediat o rezolvăm. Băi, e o chestie că mă obsedează pe mine. Acum știi cum e. Al doilea. Dai din nou begin again. Deci al doilea calculator. Al treilea e... Băi, mie mi s-a părut foarte tare jocul ăsta. Stânga, bun. Mergem stânga. Și aici mă duc la șef. După ce mergi la șef, ăsta e? Da, ăsta e. Îl vezi și pe ăsta, dăm din nou. Te doare capul, bă. Băi, deci cineva s-a gândit. E un telefon care sună aici. Asta nu știu ce e. Mă vine să răspund la telefonul ăsta. Good morning. Thank you for contacting the Future Happiness Foundation. We are confirming your shipment of 1,327 cardboard boxes to your place of work. Can you verify that this is correct? Excellent. Your order will arrive shortly. Thank you again for contacting the Future Happiness Foundation. Ok. Asta nu știu. Input, dăm restart, begin game again.
Asta nu All of știe. his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Asta nu știam. Deci vine o comandă și îți livrează 1000 de cutii din astea. Asta nu știu. Nu știu ce e tâmpenia asta. Astea tot sunt When cutiile Stanley astea. came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. A, nu, cred că e pur și simplu o chestie. S-ar putea să fie și ăsta un ceva. Dau begin again și mă duc aici. Deci ați văzut calculatoarele. Și ăsta e alt final. Salut, Dăvan, salut. Am ajuns în rai, cum ar veni. Adică ce e asta, frate? Că nu înțeleg. Un alt final. A, și poți să oprești asta, bănuiesc? Nu, mănâncă. Ăsta e altul. Acum, din nou. Hei. Arată altfel acum. Asta nu... All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Stanley went around touching every little thing in the office, but it didn't make a single difference, nor did it advance the story in any way. Alt final. Despre asta e vorba, mă. Adică pe bune. Știi? Ăsta e altul. Cred. Dog mode. Am bifat și dog mode. Ah, și de câte ori dau click acum latră. Băi, o demență, mă. Where are we going today? The bucket asked. Stanley just smiled. Anywhere they went together would be perfect. Nu, lasă asta, că îmi place câine. Deci e o demență. Deci, acum ăsta aș putea să-l opresc aici. Da. This was not the correct way to the meeting room, but Stanley had felt the bucket calling to him, telling him that the employee lounge was simply the place to be. And here it was. Had the bucket turned out to be correct? No, never mind. The bucket was wrong. Stanley took the door on his left to go back to the meeting room. And so the two of them detoured through the maintenance... Bun, ăsta e altul. Acum altul. Ăsta. All of his co-workers were gone. Dacă mergi la șef... Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Nu mai știu. Imediat. Deci mergi la șef. Ăsta e alt final acum. Te duci în biroul șefului. Gata, știu.
Te duci la ușa asta. Ok, trebuie să fie mai mult. Ok. Te duci la ușa aia, intri și ieși pe ea. Ioan, băi, mie îmi place, știu că e dement jocul. Da, mie mi se... Băi, e tralala jocul, adică n-ai cum să nu joci așa ceva. Adică, mă rog, dacă îți plac... Joc... There will be a reward for finding them all. Ok, chestiile astea. Popușile astea care nu sunt... Mie mi se pare dement jocul, dar mie îmi plac tâmpeniile astea, știi, când... Ok, și ne întoarcem înapoi, asta nu mai știu foarte clar cum. Deci trebuie să mă întorc înapoi de unde am venit de la început. Și... Aha, și s-a deschis altă ușă, ok. You are now leaving. Ok. Escape pod. Și stai să vezi, Ioana, că vine acum. Am unul mai... Ăla, de fapt, pentru ăla l-am făcut. Pentru că e un final pe care l-am ratat data trecută la limită. Dacă îl fac următorul, să vezi cât de șmecher e ăla. Adică șmecher, tralala. Adică dacă ăsta ți se pare... Adică jocul ți se pare tralala, stai să vezi unde se ajunge. Bun, deci mă duc la un escape pod acum. Nu, 756, mă învârt în cerc aici sau? 57, deci etajul 757, ok. Nu cred, mă. 58, ok. Dar știu că te pune jocul să... Scuze, e defect acum, n-am cum să nu verific ușile astea. Aha. Escape pod, launch bay. Escape. Bun, hai. E o glumă? What? Ok, am apărut ăsta. N-ai pierdut Assassin. Abia l-am început. Am zis să fac un live scurt. Și ăla a fost altul. Și acum ăsta e ăla pe care l-am ratat eu. Ăsta mi se pare cel mai șmecher din ele, cumva. Deci n-ai pierdut. Da, ceva de genul. Cum zice Jax? E 18 minute, ceva de genul. Adică, da, zice, nu... Stai puțin. Eu am făcut toți pașii ăștia, în afară de... Da, aici. Și am făcut toți pașii în live-ul ăla de 4 ore și ceva cu Stanley, cu jocul ăsta, de Stanley Parable. Numai că n-am observat un detaliu data trecută. Și anume că, uite aici, spre exemplu, când... Și mai am o chestie la... De că vorbește gagiul ăsta peste mine. Și nici n-aș vrea să vorbesc peste el, în fine. But the fact is that the story has been about nothing but you all this time. Aici am făcut asta. Ok.
I was in the middle of something. Do you have zero consideration for others? La aia n-am ajuns încă. Cum ajung la păpușa aia? Why, I don't know how to convince you of this, but I really do want to help you, to show you something beautiful. Look, let me prove it. Let me prove that I'm on your side. Give me a chance. Și ăsta l-am făcut exact așa. Am ajuns până aici, până la ușa albastră, ușa roșie. Now listen carefully, this is important. Stanley walked through the red door. Assassin, ca să... Despre ce e vorba în jocul ăsta, băi, e foarte greu de explicat, adică nu poți să... E un joc care începe cu un soi de enigmă cu Stanley ăsta care lucrează la o firmă și de aici tu vrei să mergi în poveste și cumva jocul e un joc care se joacă de fapt cu tine, e invers cumva, adică e foarte greu de explicat, nu știu cum să îl explic în... Aruncă un soi de premiză, vezi, doamne, există un mister acolo la serviciu, de ce lipsește toată lumea de aia și tu nu reușești să ajungi la capăt, după care descoperi că de fapt jocul se joacă cu tine, că tu faci parte dintr-un joc și ori asculți de narator, ori n-asculți. Poți să ții, uite, spre exemplu, acum el mi-a zis că dacă vreau să merg stânga pe ușa roșie sau el îmi spune să merg pe ușa roșie. Salut, Mich. Și eu nu o să ascult acum. Aha, perhaps you misunderstood. Stanley walked through the red door. Nu o să ascultăm în continuare. I still don't think we're communicating properly. Și aici... Stanley walked through the red door. Da, Jax, exact la asta m-am gândit și eu, la Matrix. Și cred că e un... cred că fac un paralelă cumva. Dacă iei pastila albastră o să te trezești ca și cum nu s-a întâmplat nimic. Dacă iei pastila roșie, you'll see how deep the rabbit hole goes. Da, Assassin, e dement, adică nu pot să-ți descriu. E un joc din ăsta care se joacă cu percepția ta, cu senzația ta că joci un joc, dar e fun, în sensul că, spre exemplu, eu am căutat data trecută într-un live de 4 ore să găsesc finalul, să ajung la final. Și mi-am seama că de fapt am parcurs vreo 6-7, dar n-am știut că am parcurs 7 finaluri, știi? Adică... Și acum am vrut doar să le pun și pe astea, pe care nu le-am descoperit data trecută. Pentru că data trecută eu am crezut că el nu mi-a dat nicio opțiune aici, știi? Am văzut doar ușa roșie, mi-a scos-o pe albastră și zic, ok, și am intrat pe asta. Dar dacă mă întorceam, aș fi văzut că ușa albastră e în spate. Tu înțelegi? Hai să vedem și ușa asta acum. Și mă duc pe ușa albastră. Și fii atent. Deci jocul e despre Stanley care lucrează aici. Uite, bine mă, dacă vrei tu să descoperi ce e dincolo de la capătul drumului, hai că te las. Și fii atent. Deci am jucat într-un context, lucrurile arătau într-un fel, într-o firmă, mă rog, ai văzut birouri, chestii, balamuc și deodată ieși din... I haven't even finished building this section of the map because you were never supposed to be here in the first place. Da, Jax, e interesant, adică dacă... Is this what you had wanted? Was it worth ruining the entire story I had written out specifically for you? Do you not think I put a lot of time into that? Because I did. And in the end it was all for nothing, because this is what you wanted to see. Help me here, Stanley. Help elucidate these strange and unknowable desires of yours. What would have made this game better? What did you want to see? Vehicles? Skill trees? Work with me. You've given me absolutely nothing so far. Tell you what, let me take a stab in the dark at a new design and you can give me some feedback. There we go. A third option. This already feels leaps ahead of where we were before. Go ahead, Stanley. Take it for a spin. Ok. Jax, da, mi se pare că din punctul meu, e foarte tare jocul din punctul meu de vedere, dar vezi cum e sărit, adică dacă vrei să-l joci, ți-aș recomanda să ieși și să-l iei, pentru că mie mi se pare că merită, frate, adică dacă îți plac jocurile astea care sunt tâmpite, cumva demente, în sensul că nu mai înțelegi la un moment dat, de exemplu, ți-aș recomanda să te oprești să-l iei dacă e. Oricum, e clar că nu l-am descoperit pe toate, asta sunt absolut convins. I'm going to stop you there. Now, tell me about your experience with this new version. Would you say that the game benefited from allowing you more choices? Feel free to be honest. I'm looking for some real critical feedback here. Aha!
You see, I knew I was onto something. Where do these flashes of inspiration come from? How did I know the game needed a third door? Well, it's instinct mostly, a calling in your gut. I really couldn't say where the idea came from, except Cum asta am vorbit I despre felt it in my joc și cum a adăugat el a treia ușă și... Don't even try. Here, based on the data from your previous playthrough, I've compiled a new version. Uite, a făcut o nouă versiune de joc. I think I've Acum. knocked it out of the park with this one. Ia. Let's take a look. Hai să vedem. Ok. The Stanley Parable Worldwide Leaderboard. 9000... Nu știu dacă... Nu știi dacă... Adică ai senzația că e reală treaba. Ăsta sunt eu, ultimul? 9328? În total 9200 de uși deschise. 91.730. 21% din jucători au trecut peste intro. 21%. Bun. Ok. Și eu de la capăt. Bun. Și acum mergem pe ușa asta. Să vedem ce variantă. Now, would you say that competitive leaderboard helped you feel motivated to keep walking through doors? Again, honest answers. Da. Dacă m-a motivat leaderboard-ul, da, frate, m-a motivat maxim. Ești nebun, vreau să fiu numărul 1. Da, se joacă cu creierul tău. You wouldn't mind taking a look at it, would you? Perfect. Let me boot it up. In this game, the baby crawls left towards danger. You click the button to move him back to the right, and if he reaches the fire, you fail. It's a very meaningful game. All about the desperation and tedium. Băi, stai puțin, mă, frate. Deci trebuie să n-ajungă copilul acolo, trebuie să apăs butonul. Will really take notice. But of course, the message of the game only becomes clear once you've been playing it for about 4 hours. So why don't 4 ore trebuie să apăs butonul ăsta to make sure it's effective. Be sure to keep notes on your experience. Bă. What? Și trebuie să... Deci trebuie să fac asta timp de 4 ore. 4 ore trebuie să nu las copilul ăsta să ajungă în foc. Ca să fie... Asta e jocul lui. Asta e ideea lui. Lasă-ți dai seama. You heartless bastard. Did you do it because you hate babies or purely to spite me? Because if it's the latter, well, I don't know what to do. I'm completely out of ideas. I can't think of a single thing that might improve the experience for me. I'm not even going to try. I'm out. I'm done. It's over. Thank you for playing. Your input was extremely valuable. Oh, hey, since my game was so awful, why don't we play someone else's game? Just to ease the pain. Let's see. What do we have here? Deci dacă jocul meu a luat-o personal, dacă jocul meu e nașpa, atunci să jucăm jocul altcuiva. This seems like it'll work. Let's give it a shot. Aha! Fascinating. What? What do you think this game is about, Stanley? What's our backstory? What is our motivation? Well, it seems obvious to me that you are meant to play as a creepy man spying on innocent civilians below you from up high in your creep tower, perhaps for some sort of twisted erotic purpose. Yes, that must be it. What a fascinating venture into the experience of total mental depravity. So far, I love everything about this game, Stanley, and it seems there's even more. Come, let's venture outward and see what else is out there. Asta mă gândeam, Firewatch zicea, nu? Mi se părea că seamănă cu un joc. Și de ăla mi-amintea că e grafica aia. Băi, e... What? Deci ideea e că s-a supărat că, nu-ți place jocul lui
Și te bagă în alt joc. Bun, și care-i treaba? Și ce trebuie să fac? Ok, e o scară, bun, bun. Avem o scară acolo. Mi se pare... De aici nu mai știu ce se întâmplă, așa că... Adică de aici, de acolo, de când am... No, it can't be. Ce anume? It is. It's an open world game. Ah, okay. Good God, quickly block it off. De ce? Thank goodness, Stanley. What a close call. You nearly wandered off into that thing. That big, open, just wandering around. No right or wrong directions. No path to follow. You can just go in any... Deci a dat seama că e open world game, jocul, și a zis, nu, trebuie oprit. Out of the woods now, Stanley. Okay, I'm going to get us out of here. Let's find another. Stai mă puțin că era fun, mă, de ce nu? Walls. Something with nice, big, insurmountable walls. Mă scoate din jocul ăsta, am de alt joc acum. Că ăsta nu-i place, că e open world. Ia-o. Ăsta e ăla, acum Rocket League, nu? Exactly what I had in mind. Just a nice big box for you to run around in. There isn't any possibility that you could get lost here. Now this is game design. Stanley, Pe bune, mă, what? in this game, I will be phenomenally impressed. Și ce să fac, frate, aici? Okay, so what exactly do we do here? Let's see. There are lots of cars here in the back, but obviously there's no racetrack. Okay, I'm seeing that there's a ball of some kind back here. Is this game sports ball? Stanley, I think it's sports ball. Oh, what fun. We shall run the bases and do a touchdown together. Nu cred, mă. I think surely we must. Okay, Stanley, here's the ball. Have fun. Ok, mi-a dat bila, ok. Dar îmi trebuie și mașinuța. Avem poartă? Mă duc să dau... Unde e poarta? Are you doing it? Da. Mă joc. Super fun. Stanley, I have a thought. And I realize I'm not a sportsologist, but if one ball generates a certain amount of raw adrenal pleasure, then surely multiple balls makes for an even more euphoric sport. Iată că îmi dă mai multe bile acum. I'm going to try it out. Here comes another ball. Yes. Oh goodness, that really does feel amazing. Nu cred, bă, că jocul ăsta a arbitrat. I simply have to have more. I'm insatiable. More balls. Da, mi-a dat un pic cam multe bile de astea. Nici nu știe despre... Păcat că nu mi-a dat... Da, mă, super, e... Da. Is this a real video game? Well, I sure hope you're having a good time, because guess what? It's over. M-a scos. That's right. Your little fun comes to an end. This is my game, and what I say goes. You get to have fun when I let you, Stanley. Besides, you need someone like me to set boundaries for you. Without rules or boundaries, video games are nothing. Yes, that's what I am. I'm structure. I'm your sense of purpose. And since you decided you didn't want to play my game, now I don't want to play with you either. So, goodbye, Stanley. I'm leaving. See how you like it when I'm not around to set the rules. Somehow, I don't think you'll enjoy it as much. But who knows? You're an inventive kid. You'll come up with something. After all, you're the one who knows best. Take care, Stanley. Păi da, știi care-i treaba? Și m-a lăsat aici de singur? Sări import. Dar știi care-i treaba? Ca să ies din demența asta, nu? Asta zici. Hold on. What are you doing? Stanley, don't do that. I can't follow you there. I can't help you. How will you write a story without me? You can't do it. You know that. Stanley, come back.
Asta seamănă cu Half-Life. Nu cu Half-Life, cu, să zic, Portal. Ca și vibe așa. Și cad iarăși. Nu e. Bă, foarte tare jocul, bă. Oh, am senzația că o să mă vârt un pic, încerc aici, că e clară treaba. Ok, bun. În sfârșit lumină. Ajung undeva. Duce undeva treaba asta. O cameră de supraveghere. Asta e treaba? Nu se întâmplă nimic. A, da. I wonder what he found. Ah, e al final ăsta, da. To be the leading man in his own story, well, perhaps he's gotten it. Down in wherever he is right now. I wonder if he's happy with his choice. And if he's learned the heavy cost that comes with it. He'll understand soon what I was trying to tell him. He needs me. Someone who will wrap everything up at the end to make sense out of the chaos and the fear and the confusion. That's who I am. That is what I mean to this world. Oh, yes. Yes, I'll be back. There's no other way. Știe cineva? Once this ends, after it all comes to a close, then I'll be back. The end will be here soon. Very soon. I can wait. Ah, ok. Și iată-ne aici. Aș face ăla. Îți pică aceleași jocuri dacă faci finalul ăla? Că văd sfer? Că văd că știai că trebuie să sar în poartă. Sau te poți trezi în alte jocuri? Close. Mai îmi vin în cap două. Dacă știi. Pentru că aș mai face odată. Stanley thought to himself. Am I sure that the orders stopped coming in? How is that possible? Ok, uite, vezi. They never stopped. Surely I was mistaken. Sunt aceleași? Ok. Pentru că văzusem ceva pe YouTube cu Minecraft la altcineva. Da, When poate. Stanley came to a set of two Stai open puțin. doors, he entered the door on his left. Mă duc în dreapta. This was not the correct way to the meeting room, and Stanley knew it perfectly well. Perhaps he wanted to stop by the employee lounge first, just to admire it. Dreapta The lounge was sublime, și... a work of art. But eager to get back to business, Stanley took the first open door on his left. Și mă duc... Gata, mă duc în față. Stanley was so bad La at following păpuș asta... directions, Ah, it's ok, asta incredible he mă puțin. wasn't fired years ago. Ah, uite mă, așa ajungi la asta, mă. Nu știam cum ajungi la aia. Ah, ok. Gata, am luat-o și pe asta. You're getting close now, Stanley. You've nearly got Una mai îmi trebuie. Nu primești nimic. You'll collect the last one, and then the first number will equal the second number, and that will be it. We'll be different people by then. Different in the sense that we used to have none of them, and now we have them all. You can't go back to when you had no Figler Anarines. None of us can. Ok, bun. Deci aici mai există vreo variantă. Nu. Deci mergem înapoi, că am văzut că există posibilitatea să iei prin partea asta. Oh, uite, pe asta nu știu.
Stanley had now gotten himself so far off the beaten path that it seemed the office had begun so far off the beaten path that it seemed the office had begun so far off the beaten path that it seemed the office had begun so far off the beaten path that it seemed the office had begun so far off the beaten path that it seemed the office had begun so far off the beaten path that it seemed the office had begun You didn't think I was actually just a recording, did you? What a silly and trite explanation that would be. All the back and forth between you and me, all the absurd adventures we've been through, and it all turns out I'm just a tape recording? It was all just in Stanley's head. I bet that's the kind of twist you think is revelatory. I bet each and every time you watch a movie where it turns out all to be in the main character's imagination, you must absolutely bolt off the couch in pure shock at the phenomenal and intricate storytelling. It must be so simple to be you. Life being an unending waterfall of surprises and delights. How much more exciting you must find the world than the rest of us do. Now I've become sad. Look what you've done to me. This is all your fault. M-a dat de la început. Deci ăla e alt final. De care... Ăla, nu știam. De la... Am descoperit-o. Am descoperit. Nu, Astazi, nu l-am terminat. Nu. N-am terminat. Mai am două. În cap și atât. După aia. Am I sure that the orders stopped coming in? How is that possible? They never stopped. Surely I was mistaken. Da, sigur nu mai sunt și altele. Deci nu, n-am terminat. Am făcut ăla. Finalul ăla l-am făcut, Sfer. L-am făcut ăla de ajungi în rai, cum ar veni. Da, am făcut pe ăla mai devreme, da. Ăsta l-am făcut. Îl mai fac o dată. Ce mă trimite? Nu-i problemă, că oricum, na. L-am făcut. Ăsta e altul. Așa, și îl mai fac pe ăsta cu... All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Stanley went around touching every little thing in the office. Stanley came to a set of 2 open doors. This was not the correct way to the meeting room, and Stanley knew it perfectly well. Perhaps he wanted to stop by the employee lounge first, just to admire it. Gata, știu. Standing now in this mai e unul acum cu... Stanley for the but eager to get back to business, Stanley took the first open door cu telefonul. Acolo am făcut două, de fapt. Dar trecut am făcut o variantă. Și imediat. Băi, Caterinca maxim în joc. I realize that investing your trust in someone else can be difficult, but the fact is that the story has been about nothing but you all this time. Băi, eu cred că a fost plătit foarte mult și cred că a muncit ceva. Pentru că... Bun, și aici e varianta în care intri în camera asta și asculti telefonul. Și e varianta asta. Dar am făcut asta de 2 ori. Și au fost 2 diferite. It's definitely here, clear as day. Stanley picks up the phone. He's taken to his apartment where he finds his wife, and the two pledge themselves to one another. Music comes in, fade to white, roll credits. Not picking up the phone is actually somehow an incorrect course of action. How is that even possible? None of these decisions were supposed to mean anything. I don't understand. How on earth are you making meaningful choices? What did you... Wait a second. Did I just see... No, that's not possible. I can't believe it. How had I not noticed it sooner? You're not Stanley. You're a real person.
I can't believe I was so mistaken. This is why you've been able to make correct and incorrect choices. And to think I've been letting you run around in this game for so long. If you'd made any more wrong choices, you might have negated it entirely. It's as though you completely ignored even the most basic safety protocol for real-world decision-making. Or did you not grasp the severity of the situation? Well, I won't have that kind of risk on my watch. I'm going to stop the game for a moment so we can educate you properly on safe decision-making in the real world. Please observe this helpful instructional video. Nu e din 2013. Choice. It's the best part of being a real person. But if used incorrectly, can also be the most dangerous. For example, in this scenario, a hypothetical real person named Rupert has a choice. He could invent a machine that eliminates food shortages across the world to make life better for all people. Or he could spend years of hard work forgetting how to read. Which choice would you make? Remember that unlike here, the real world makes sense, and at no time should you make a choice that does not conform to rational logic. If you find yourself speaking with a person who does not make sense, in all likelihood, that person is not real. Allow the person to finish their thought, then provide an excuse why you cannot continue talking. Turn to a partner and practice saying, "My goodness, is it 4:30? I am supposed to be having a back, sack, and crack." Excellent. Making choices on a regular basis is the best part to a healthy decision-making process. Most medical professionals recommend making at least 8 choices per day. Do you make more than 8? Less? And finally, if you begin to wonder if your choices are actually meaningful and whether you'll ever make a significant contribution to the world, just remember that in the vast infiniteness of space, your thoughts and problems are materially insignificant, and the feeling should subside. At this time, your instructor will guide you in an exercise to test and reinforce the material covered in this video. Welcome back. You may have noticed that this room has begun to deteriorate as a result of narrative contradiction. But not to worry. Now that you're proper... Până o pauză mică. Jax nu e din 2013, a apărut acum. Adică în 2013 a apărut The Stanley Parable originalul. După aia a apărut acum The Stanley Parable Ultra Deluxe. Descoperi în timpul jocului că... Și, mă rog, adică... Dacă te uiți la live-ul ăla de 4 ore, discută și despre asta, că bă, e Ultra Deluxe și care e faza cu Ultra Deluxe, adică jocul face mișto inclusiv de asta. Adică ce au adăugat content sau care e treaba peste varianta din 2013? Pe ce au adăugat? În fine, e o întreagă poveste și cu asta. Și pe urmă descoperi că, bă, știi ce, hai să-i spunem Stanley Parable 2. Și spre exemplu, ai văzut când am început jocul, dacă erai, scrie de asta după ce joci jocul odată, îți scrie, uite, cum scrie acum, the sequel is now paused. Adică la un moment dat se hotărăște în timp ce joci să se numească The Stanley Parable 2. Tu înțelegi? Adică pornești la ideea că se numește, așa scrie la început, The Stanley Parable Ultra Deluxe și pe urmă pe parcurs zici, bă, să ajunge la varianta asta care zic, bă, hai să zicem 2. Pe net, da, ți-a apărut originalul, da. Originalul care e din 2013, da. Ăsta este scos acum. Informed on good decision making, we're going to revisit a choice you made just a few minutes ago and see what the correct thing to do would have been. This way, please. Ok. Hai să vedem. O să refac o opțiunea de mai devreme să vedem dacă... Now that we know your choices are meaningful, we can't have you jumping off the platform and dying. Aha, ok, da, mi-a pus gardul. Asta am mai văzut o dată trecută, dar n-am avut povestea asta. We just need to get you home as soon as possible before the narrative contradiction gets any worse. Unfortunately, it seems this place is not well equipped to deal with reality. Bun, deci m-am închis acum ca să nu mai pot să sar de pe platformă. Bun, ca să nu mai merg eu pe opțiunile mele. Bun, deschide ușa asta și mă întoarce undeva unde ar trebui să iau decizia corectă.
almost there. You'll take the door on the left, back to the correct ending, the story will have resolution once again, and you'll be home free in the real world. Aici, nu? Now remember, all you need to do is behave exactly as Stanley would. That means choosing responsibly and always putting the story first. I'm quite sure you'll be up to the task. Just follow my lead and you'll be fine. Ok, deci nu o să merg pe ce zice el. Merg. When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. No! Why did you do that? Quickly, hurry back in the other direction. Perhaps we're not too late. What? E stricat jocul sau care-i treaba? Nu înțeleg. E... ok. Mă duc din nou. Ok. Nu, n-am luat, nu știu de asta cu statuia din baia VIP, pe bune. Dar ideea e că nu mai am opțiuni sau nu-mi dau seama dacă mai pot să fac ceva aici. Deci o să mă duc un pic pe varianta lui. Văd că nu se mai închid ușile în spate, deci s-a stricat ceva. Și... s-a stricat tot. My story, you've destroyed my work. Why? For what? What did you get out of that? What did you think was so special about seeing the game undone, left here like so much garbage? It's worthless now. And what am I supposed to do? Even if there were a way to continue, would it be worth it? To know that my story is now incorrect? How can I go back to that? I can't erase that knowledge. I'll have to live with it forever, reliving its impossibility forever. I couldn't live that way. Is it better to shut the game down entirely? Nu, îl închide, stai puțin. I don't know. Mă gândesc că poate putem să ajungem acolo. No, I have to. I have to shut the game. Nu, îl închide, mă, stai. I have to. Ok. I'm here. S-a dat jocul peste cap. Here in this pile of rubbish with you who thought you were so clever. Now look where we are. My entire game is destroyed. It was the only thing in the world that was mine, and you've run it into the ground. What, did you think that would be funny? You just had to see? Didn't I impress upon you how important it was to be like Stanley? He actually knows how to do what I tell him to. He understands that if I say to do something, there's a damn good reason for it. That thought hadn't even occurred to you, had it? That there's a world outside of you? You're a child. You're a child. My story. If you'd just gone through the door on the left, you would have seen it. There was a whole underground facility. You would have destroyed it. Ok, mă uit după aia, sper. În sala de conferințe ai indicii despre statui. O să iau tot dreapta. Iau tot dreapta. Îți dau o pauză că mi-a sunat telefonul și trebuie să văd ce s-a întâmplat. When Stanley came to a set of 2 open O să iau tot dreapta. he entered the door on his left. No! Why did you do that? Quickly, hurry back. Behave exactly as Stanley would. That means choosing responsibly and always putting the story first. I'm quite sure you'll be up to the task. Just follow my lead and you'll be fine. All right. When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left.
No! Why did you do that? Quickly, hurry back. Deci e un soi de lup aici. Exactly as Stanley would. That means choosing responsibly and always Deci n-am ce să-i fac. first. I'm quite sure you'll be up to the task. Just follow my lead and you'll be fine. All right. When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. No! Why did you do that? Quickly, hurry back. Da, crezi că apuc. Behave exactly as Stanley would. That means choosing responsibly and always Salut, putting the Floșiruț. story first. I'm quite sure you'll be up to the task. Just follow my lead and you'll be fine. All right. When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. No! Why did you do that? Quickly, hurry back. Am crezut că se întâmplă ceva. Nu mai știi. Exactly as Stanley would. That means choosing responsibly and always putting the story first. I'm quite sure you'll be up to the task. Just follow my lead and you'll be fine. All right. When Stanley came to a set of 2 open doors, Nu mai pot să mai ascult asta încă o dată. O să iau pe ușa din stânga. Da, o să fac următoarea opțiune greșită. Așa există că aici în... There was not a single person here either. Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office. Dar nu e încă... Find an answer there. Închis ăla. Coming to a staircase, Stanley walked Mi-a închis partea de jos. Nu mai pot să mă duc jos acum. Nu mai pot. Arată altfel acum. Stepping inside his manager's office, What? Stanley was once again stunned to discover not an indication of any human life. Shocked, unraveled, Stanley wondered in disbelief who orchestrated this, until he saw the door with a voice receiver next to it. Surely behind this door lay all the answers to his questions. And beyond all probability, he knew the passcode. He had I'm seen the it on most his expensive boss's computer boss. just last week. Night Shark 115. Was this the code to open the door? Would it still work? There was only one way to find out. Stanley had been trained never to speak up, but now he would draw from within himself the courage to face the unknown. He drew a sharp breath and then spoke the code. Stanley spoke the code. Night Shark Night Shark 115. 115. He spoke it into the receiver, right there on the wall. Care-i treaba? Că nu înțeleg. I'm sorry, is there a problem? You didn't mishear me, did you? Please speak the code into the receiver. Otherwise we can't get on with the story. This is a crucial step. Pe tablă, da, în varianta asta nu apare. Night Shark 112. Okay, fine, you're not going to do it, but you know what? It's pretty humiliating to bring you this far, only for you to suddenly Pe decide bune, că-ți vine să vorbești în asta. I asked you for this one single thing, for your respect. The kind of respect Stanley shows for his choices. He knows what it means to take a story seriously. If you didn't want to see what I had to show you, then why did you come here? You had a choice, you know. You could have gone through the door on the right. You could have done whatever the hell you wanted over there. Why did you come this way? Speak. Say something to me. Explain yourself, you coward. You... S-a spărat, ăsta e finalul. Deci. When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. What? Stai-mă puțin. Stați-mă puțin, că nu e... Hello? Are you... Is everything okay? Stanley, please. I need you to make a choice. The end. I need you to walk through the door. Stanley Parable Ultra Deluxe. Can you hear me? Is everything all right?
Stanley, this is important. The story needs you. It needs you to make a decision. It cannot exist without you. Do you understand me? Whatever choice you make is just fine. They're both correct. You cannot be wrong here. We can work together. I'll accept whatever you do. I simply need you to take that step forward, please. Choose. Do something. Anything. This is more important than you can ever know. I need this. The story needs it. So, you hear me? Are you there? Are you listening to this? Stanley, are you there? Okay. It's okay, I can wait. You need time to decide. Time to make sure your choice is correct. That is the best choice. That's all right. I'll wait for you to decide what's the right thing to do. Take as much time as you need. Ok. Deci ai zis tu să mă uit pe tabla aia. Mai am un singur final și după aia închid și live-ul. Că am zis să fie așa, unul scurt. Un soi de chestia adăugată așa. Și trebuie să dispar. În noapte. Deși nu e noapte încă. Birou. Ce e asta? When Stanley came to a set of two open doors, he entered the door on his left. Asta nu știu, uite, vezi, sunt chestii noi, bă, asta nu știu, ce-i cu zgomotul ăsta? Ai zis în ăsta, nu? În camera de conferință, mă rog. Pe tablă. Ok. Cred că am luat-o pe aia totuși. Red Room asta, nu știu. Ba da, cred că am luat-o pe aia. Am luat-o pe aia din... Cred că am luat-o. Mai e un ending aici. Dar asta nu e așa. Pur și simplu stai aici și nu mai ieși din brum, camera motorii, cum ar veni. Și stai aici și la un moment dat, da. Știi? No reason. La un moment dat o bat în lemne pe asta, dar nu e așa de funky asta. Nu e atât de... Mă duc să verific dacă am luat-o pe aia din camera șefului și pe urmă fac ultimul care îmi vine în minte. Da, am luat-o. Am luat-o. Da. Bun. Stepping in. Nu știu ce se aude de afară, dar în fine. Stai puțin că nu înțeleg. Pada pe aici.
Nu pot să ies pe aici. Să fac ending-ul ăsta. Nu mai știu. Dar nu fac ending-ul ăsta. Zici că ar putea să-l fi luat. Oricum, îl mai fac pe ăsta. Ăsta e ultimul și mă... Și închid live-ul ăsta, că am vrut să fie așa un live scurt în care pur și simplu mai adaug niște finaluri. Asta era. Că n-am putut să mă abțin. Că de-aia se numește așa. Și cum era asta? Mă duc. Deci, stânga boss. When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. Da, mă duc la șef. Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. Ai un final aici cu liftul. Dar nu, iarăși nu e wow. The moment he entered his manager's office, Stanley froze in his tracks. Not a living soul anywhere. Could he really be all alone? This was too much for Stanley to take. Too much for any man to take. He fell to his knees, bursting into half moans, half sobs, the guttural retching of life from a man denied any hope, any reason to keep going. Here on the floor he lay prone, paralyzed by fear for nearly a full hour. But when at last he began to move about and survey the situation, he found a keypad behind the boss's desk. What could it mean? Was it a sign of hope for Stanley's future? Alas, it was not. For although this keypad guarded the terrible secret of Stanley's past, it had been assigned a 4-digit code so devious and so random that no man could ever hope to guess it. 2845. Asta m-a așteptat. 28 quadriceps 5. Yet incredibly, by simply pushing random buttons on the keypad, okay. Stanley happened to input the correct code by sheer luck. Amazing. Bun. He stepped into the newly opened passageway. Și ăsta. Descending deeper into the building, Stanley realized he felt a bit peculiar. It was a stirring of emotion in his chest, as though he felt more free to think for himself, to question the nature of his job. Why did he feel this now, when for years it had never occurred to him? This question would not go unanswered for long. Stanley walked straight ahead through the large door that read în stânga e alt final sau două, mi se pare, unul în care mor și unul. Și ăsta e ultimul pe care îl dau astăzi. Adică aici mă opresc, oricum cred că mai sunt câteva pe care nu le-am văzut. Did he have the strength to find out? Did he have the strength to find out? Îi dăm click și lui asta. Jumped to life, their true nature revealed. Each bore the number of an employee in the building, Stanley's co-workers. The lives of so many individuals reduced to images on a screen, and Stanley was one of them, eternally on a screen. Bun. Freedom meant nothing. Și ăsta. This mind control facility, it was too horrible to believe. It couldn't be true. Had Stanley really been under someone's control all this time? Was this the only reason he was happy with his boring job? That his emotions had been manipulated? Trebuie să mă duc la masă. Cum ar veni să mai mâncăm și noi ceva. Și aici
Haide. Așa, mă. Gata. Și acum întorc aici. Și ultimul. Ultimul pe care l-am găsit eu. Acestea fiind spuse, ăsta e ultimul pe care l-am găsit. Am zis, dacă ne vedem vineri, când o să bag încă 2 jocuri caterincă. Până atunci, că tot e luni astăzi, vă doresc o săptămână minunată. Salut, Robert, acum fac ieșirea cum ar veni. Vă doresc spor, aveți grijă de trupurile voastre și ne vedem vineri, așa zic eu, nu bag mâna în foc, că știi cum e, viața. Nu știi niciodată cum e viața. Și închid aici, cum ar veni. Dar poți să-l vezi acum, de la început, Robert. No panic. Am intrat așa scurt, că am mai vrut să mai bag niște, să mai fac niște finaluri din jocul ăsta. Atât.